boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Bună tuturor, eu sunt Jenea și bine ați venit pe canalul meu. Astăzi o să facem un tag. Am fost tăgăduită de Alexandra, Alexa Sayat. Găsiți în info box linkul către canalul ei, duceți-vă și la ea să vedeți tagul și numai. Și clipurile pe care le face este o dulceață, o scumpă. Și trebuie să vă abonați, punct, și gata. Și hai să începem. Mi-am scris aici întrebările. Winter tag. Nu știu dacă am spus. Am spus că este winter tag, nu știu. 1. 3 articole folosite iarna de modă. Din iarna asta am folosit foarte, foarte mult. Adică am folosit-o foarte mult, îmi place, l-am nebunie, așa. Încă nu am făcut clipul cu haul, cu ce minuni mi-am cumpărat eu în iarna asta, că am o grămadă. Cred că o să-mi fac timp și într-o zi să-l fac. Și anume bluza aceasta. Este superbă! Stai cum să vă arăt, așa. Îți strânge mijlocul și aici e mai umflată și scris feminist. Ador și e și pufoasă. Am luat-o de la Daily Wally. Nu mai știu cât am dat pe ea. Vreo 20 de euro, în fine. Dar o ador, îmi place la nebunie pentru că se face, are chestiile astea foarte fashion aici. Și îți strânge mijlocelul așa și face așa o siluetă sexy, pam, pam, pam. O altă chestie de modă, de îmbrăcăminte, sunt pantalonile ăștia în boilere. Îmi place de ei la nebunie, care marginea asta din ecopele și îmi dă așa o aria un pic rock, ador. Sunt pantaloni negri simpli și are banda asta. Ador și înăuntru are pufoși, pufojagine și ador chestia asta pentru că îți ține de cald. 3 am zis, am uitat-o pe a treia. Pe a treia ce mă îmbrac eu? Normal, bluzele de tricouri. Iar nu știu că nu trebuie tricouri, dar eu mă îmbrac în tricouri, pentru că în fiecare zi eu merg la sală și este îmbrăcămintea mea din iarna asta, treningurile, colanți. Haideți mai departe. 3 produse de îngrijire pentru iarna asta. În iarna asta, 3 produse pe care le-am folosit la maxim. Stați puțin să vă să le iau. Fiindcă v-am arătat mai puține cu îmbrăcămintea, să vă arăt mai multe de îngrijire. Și anume, produsele de la Moroccan Oil. Sunt de inspirație de la Lina Ceușan. Și anume, șamponul reparator pentru părul fragil și așa mai departe, balsamul și uleiul. Îți face părul mamă, de nu se poate, adică, nu știu să vă explic, ți-l moaie și chestia mișto, știți care este? Că trebuie să folosești foarte puțin produs. Eu de obicei foloseam chile de, m-am murdărit de fondăte. Foloseam chile de șampon, în schimb ăsta, bum, un pic și deja face spumă și îți face părul super mișto. Încă 2 produse pe care le folosesc zi de zi, zilnic, este aloea vera. Aloea vera eu o folosesc împreună cu uleiul de ricin pentru față. Știu că pare ciudat, dar mi hidratează pielea și văd ridurile alea un pic mai întins. Îmi place la nebunie combinația asta și am optat pentru o chestie mai naturală în iarna asta. În plus,
Uleiul de ricină îl folosesc pentru mască de păr. Deci, produse de îngrijire fără număr. Mai departe, să luăm hârtiuța. Încălțăminte. În iarna asta am două tipuri de încălțăminte care trebuie să vi le arăt. Sunt încălțările astea care le iau non-stop. Non-stop. Pentru că mie oricum trebuiesc încălțări joase când ies cu Mateo, că cobor niște scări cu căruțul și mi-e mai greu. Deci astea top. Top. Sunt comod. Mișto de tot. Și arăt și mai mișto. Și fără număr Adidas și am perechi fără număr. Pentru că v-am spus, viața mea acum, uite mă ce m-am murdărit, bă, ca copiii ăia mici, mă. În vara asta, în iarna asta, sau non-stop la sală, deci încălțări de gimnastică, de sport și așa mai departe. Accesorul preferat este gentuța mea de la Prima Donna. Eu ador gentuța asta. Adică poți să fii îmbrăcată în negru, tristă și când îți pui gentuța asta, bum, culoare! Și îmi place la nebunie. Pentru mine roșu e mai mult iarnă și îmi place foarte mult. Să vedem mai departe. Mă uit într-un acolo că mă văd în partea. În fin. Oja preferată. Oja mea preferată. Bineînțeles, eu am unghii făcute cu acrilic. Dar oja mea preferată este asta roșie de la L'Oreal. Avea și din aia transparentă. Este numărul 550. Rouge Sauvage. Ador roșu. Roșu, roșu. Forever. Must have. Ciocolată caldă sau suc de mere? Măi, nene, mie îmi place mult sucul de mere, să știți. Dar, bineînțeles, aș prefera niște ciocolată caldă, dar nu pot să beau ciocolată caldă, că sunt la dietă. De fapt, am găsit să niște ciocolată caldă de la Fabri, fără zahăr, bună. Miam! Lumânare, băi fraților, eu nu am lumânări, eu nu folosesc lumânări. Adică am câteva pe aici în casă, dar miroasele mele preferate, vanilie, chestiile astea, deci să trecem mai departe. Snowboard sau ski? Știu să schiez, de fapt știam când aveam vreo 12 ani. Pe snowboard nu m-am dat niciodată, dar vă dați seama. Pe snowboard, eu, dacă mă sun, cad direct cu fața în zăpadă. Deci, ski. Ai fost vreodată la patinaj, te descurci? Am fost când eram mică. M-a dus tata la patinaj, pe mine și pe fratele meu. Și eu când mi-a pus patinele în picioare, am început să plâng. Tate, mă dor patinele! Nu spunea că mă dor picioarele, spunea, aoleu, mă dor patinele. Și am fost o zi și nu m-am mai dus. Acum vreo 2-3 ani am fost aici în Italia la patinaj din ăsta așa și am căzut non-stop, m-am spart de câte ori am putut să cad. Parodie, nene, parodie, deci nu mă descurc. Încercam eu să fac slam, nu pot să pot. Nu sunt bună. Ninge unde stai tu? Un oraș unde stau eu nu ninge. A nins, cred că acum vreo 10 ani. Ai făcut om de zăpadă? Nu, pentru că nu putem să facem. Sărbătorești Crăciunul? Da, sărbătoresc Crăciunul. Ador. Cred că este pentru toată lumea sărbătoarea cea mai frumoasă, pentru cadouri, pregătiri. Păcat că durează 2 zile și termin bâlciu. Cântecul preferat? Hai să căutăm. Deja cine mă cunoaște știe care e cântecul meu preferat. Asta este melodia mea preferată din toate timpurile. Uitați, am pilă pe mine, că e n-am. Filmul preferat. Cred că filmul meu preferat e Home Alone 1. Cred că primul mi-a plăcut cel mai mult. Ceva dulce bun de mâncat. Ador un dulce care îi spune Maureto, Moreto. Mi se pare că am făcut video și românește pe aici pe undeva pe canalul meu. Ce
mai cere moșului dacă ai ști că îți îndeplinește o dorință, un singur lucru? Ce aș cere moșului? Aș avea ceva de cerut, dar dacă e așa o minune, aș vrea ca băiețelul meu să poată să meargă. Mergem mai departe. Ce planuri ai pentru iarnă? Aceleași planuri din totdeauna, să merg înainte, să zlăbesc, să ajut cât mai multe persoane să zlăbească. Asta sunt planurile mele de acum. Cui îl dai mai departe? N-am să dau tagul ăsta la nimeni. Nu mă interesează să mă nomineze nimeni, nu mă interesează să îl dau la altcineva, să-l facă cine vrea, nu mă interesează chestia asta. Pentru că pe YouTube ăsta e fiecare cu pizda măsii, așa că m-am hotărât și eu că de acum încolo o să fiu și eu pe treaba mea. În fine, sper că video-ul v-a plăcut, nu uitați să dați un like, urmăriți-mă pe Instagram, Janina Idealian Style, ce vreți să fie urmărit în dieta Janina, dar o să vorbim în ianuarie, pentru că acum apăgați toți. Fără număr, jumărele, jumăruțe, jumăriți și ne vedem la următorul video. Ciao!